Ce ar putea să vadă un turist în județul Vaslui? Ce să vadă? Nu știu, n-aș putea să vă spun ce ar putea vedea așa ceva mai deosebit. Nu știu. Sărăcie doar, că asta e Luciu cam deodată. Oameni năcăjiți, fără bani, fără bătrâni, care nu sunt îngrijiți, care n-au ce le trebuie. Asta e. Nu cred că au venit mai mulți turiști. De ce? Pentru că nu prea am văzut. Plecăm noi, poate, în altă parte, decât să vină turiștii aici. Cu o infrastructură dezastruoasă, cu edificii de patrimoniu în ruină și un peisaj banal, e greu de spus de ce numărul turiștilor în finalul de an 2011 a fost mai mare decât în 2010. În județul Vaslui, în luna decembrie anului 2011, numărul sosirilor în principalele structuri de primire turistică au fost cu 18,7% mai mari decât sosirile din decembrie 2010. Majoritatea celor care au venit în județ au rămas mai multe zile, dacă este să ne raportăm la situația înnoptărilor. Numărul înnoptărilor în principalele structuri de primire turistică au fost cu circa 20% mai numeroase decât cele din decembrie 2010. Ca o noutate, în datele statistice ale județului au apărut ca locuri de cazare pensiunile agroturistice. Astfel, numărul de locuri unde turiștii pot înnopta a ajuns la aproximativ 1100.